și la un nou episod din Brawl Stars. Am vrut să mai facem episoade din seria asta și să începem. E prima oară că am filmat, aveam 200 de... Nu, aveam 2000 și acum am 4000. Nu. Papa, udec! Dynamite! Din nimic. Gribei. Gata. Gărbei cu 4 fei. Hai, gicuță. Este bam. Bă, de unde a ajuns bomba aia, mă? Hai, bă, serios. Bă, apă, bă. Ce să vă duc la tine. Ești prost, crescut. Mulțumesc. Și am 3 în comun. Piper. Mi-am făcut. Gata, am 6 deja. Da, vino. Bă. Bă. Gata, parcă vine la tine. Hai să fim și noi puțin serios. Hai că... Uite. Deci... Bă. Mă gândeam eu. Haide. Ar fi bine să taci. Bă, sparge cu tine, hai că e cam mare bomba aia. Te-ai băgat fix. Bomba! Dacă nu știi cu cine te apoi, mai bine o fugi. Ajutor? L-am văzut. Nu, l-am văzut.
Îi se duce... Oh, nu. Unde sunt? Ciu-ciu. Ha! La fix! Hai să ne jucăm cu discine. Iar sorgi. Incredibil de sorgi. Haide. Bă. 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 Alo? Gata. Am dublu receptii. Ce-am? Bine. La fix ai nimerit-o. Chiar te nu casă. Așa nu dau eu de necasă. Ghiță. O, dar de ce fost ghiță? Dar una trebuie să-ți trag. Dar una. Ok. Una. Des. Șaptes. Am și, cum se zice? Degetul îi sărci. Acum prinde undeva și mortor. Mortirul. Gura. Putra, du-te. Ha! Iau. Trebuie să nu se plângă sărci. Să facem un mers cu... Da, cu asta. Haideți să vedem incredibilul Tebrei. Dar ce face? Drăgușorule. Mamă, la fix. Doar trebuie să vii la mine. Hai că te parcă vin eu în capcana. Hai să fii serios, nu sunt prost. Te băga fix acolo. Ai zis că eu te urmăresc, nu? Domnule înghețat, ai fost mort. Este! Bă, fugi. Eu tot ce zic eu să fug. Uite, sus. Nu e aici, mă. De calculatoare rare că nu mai găsesc. Umor. Unde-i doi? Bă, eu că să-ți bătăzic de mine. Da, bătut, l-am văzut. L-am văzut. Ha, te-am făcut.
este cu Frank. Azi stirăm și pe Frank. Altceva să fie asta. Hai mă. Dar pe cum? Au murit echipa. Echipa aia este echipa Varzei. De că am văzut pe tine trece cu bombe. Se erau la acolo. Zic că era. Asta. Măcar atâta, frate, și pe episodul ăsta ne vedem data viitoare. Pa!